Salutări prieteni și bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Nicolas, iar astăzi o să facem un nou episod. Știu că n-am mai postat de mult și n-am mai făcut live-uri și chestii și trestii, dar astăzi vom face un nou episod din Dying Light Story Mode, unde continuăm povestea, adică o reîncepem de la capăt, pentru că am mai făcut povestea asta de 1000 de ori pe canalul meu. Așa că haideți să vedem ce se întâmplă aici. What's going on here? Sper să se audă bine jocul pe fundal, dacă nu se aude. We could hear him screaming. He may have turned. You hear that? I can't get this lock. You wanna try it? Să spuneți în comentarii dacă se aude bine jocul pe fundal sau dacă nu se aude bine. Hai să facem noi aici un loc pe King Easy. Ok. Oh, he's good. We here? You in here? Help me. Unde mă sta? Oi. Tell me what's wrong. I can't move. My chest feels like it's going to explode. Sper să se Are miște you bine. turning? No. I took antizin and the pain started. The vial is on the floor. What you took is junk. What? It's fake. Where did you get this from, Bahir? Please, I need a doctor. First, tell me who sold you that. I can't, I promised. This guy is very useful. He brings me things from the outside. Yeah, like phony antizin? People could be giving this to their kids. You want them to go through this? No! God, no! Then tell me who sold it to you. Yusuf. He's one of the scouts. He lives on the roof. Okay, I'll get Dr. Lena. Bun. Oh, please! What happened? Did you kill him? What? No. Look, he's not turning, but he needs a doctor. Prost, da, stați I thought- o secundă. Vreau să ne regătăm puțin în meniu, să-i fac o setare, că nu știu ce are, efectiv, are probleme, apar mai video. Mai termină și probleme de asta, guys, n-ai ce să-i faci, aia e, se mai întâmplă, dăm și noi pe verify aici, pe hide, toate chestiile astea. Așa, bun, hai să vedem acum, sper acum să se miște mai bine și sper să se vadă și mai bine, 2 secunde. E tot ok, perfect, bun, hai să dăm continuare, să vedem ce se va întâmpla. Jade knows where we might be able to get more antizin. I'm supposed to meet her in one of the boxcars near the school. Și unde mai da, mă? Unde mai da, mă, mâncați așa? Cred că glumești viață. Hai să mergem direct la quest. Mă dau direct afară și este noapte, boys, este noapte. Știți că mie nu-mi place să merg noaptea. E deja naufragiat. Ce se întâmplă? Aștepte tot. Hey, come here. You should see this. Mai întâmpinăm și probleme, guys. Sper să se vadă bine, sper să se audă bine jocul. Haideți să bubuim butonul like, să facem 15 like-uri la episodul acesta. Pentru că la episoadele anterioare am strâns câte 12 sau 13 like-uri. Dar asta 15 like-uri. Good question. If it's antizin, Suntem și pe best, no? we need it. Deci e și noaptea. Sper să mă aud bine, guys. Jade, where? Shit.
Fucking Tahir. That guy should die in a fire. Fuck. Where'd she go? Bun, hai să vedem descărcarea. How many bandits are inside? I only saw the ones that went in after Tahir, but I'm sure there's more. We should use different entrances. We'll cover more ground, and we'll make less noise moving separately. Ce sunt zombie? Bine, nu, trăgeți ăștia. Hai să-mi fut una de capul meu, e fix aici. Vai de capul meu, e fix aici. Ce trebuie? O, mă speriu la de sus. Nu spune că sare. Hai de... Bă, nu te... A sărit și aici jos. Nu cred că e aici. Eu uite-l. Mamă, și trebuie să mă duc sus eu. Ai, ăla. Bă, niciodată n-am fost. Ce? Nu. Băga mi-aș. Bă, nu cred că facem niciun loc și mergem pe directă, că m-a dat și pe noapte. Joc deștept. Jocul este deștept, m-a dat și pe noapte. În condiție că eu am terminat gen... Câte ceas sunt mai 5 dimineața. Hai că am pus dragi ăștia aici. Dacă se mișcă mai prost, să spuneți în comentarii și o să remediem data viitoare. Acum n-am ce să fac în momentul de față. I-am făcut niște setări, dar și pe ăla. Gata, boys, este dimineață. Uite pe aici. Gata. Deci mă stai, nu vorbim. Ce faci, bă, tu acum? Doamne, am zis că e zombie normal și ăla care explodează, du-te, dragi! Coițe e de la care explodează și mai e ura aici de templu meu. Put viață, doamne. Doamne, doamne. Mor. Să vedem. Nu știu de ce drept se da. Saw Tahir at the school. He and his men were hauling all kinds of stuff out of there. What are they up to? Okay, Jade, I'm inside. Check the classrooms.
That's the most likely place for them to store supplies. They should be marked somehow. Military jargon is pretty straightforward, so it shouldn't be hard to notice. Băi, e un bug aici unde măcar pot să sparg o ușă. Să domol norii pe ușă, dar e nebunic. E un pat. E șmecher. Nu știu ce trebuie. I can't get through that way. E cam plică școala asta. Puteam să venim. We don't have all day for this shit. And this is the last place I want to be Yeah. tonight. Get any of you idiots to check the basement? Of course not, because the key is still up here. La un pic Get your shit together. niște halbam. Că n-am văzut pe când n-ați mai ca halbam. Deci ce de acolo? Holy shit. Ia, ce zici mântică? There's somebody in here. Turn this damn thing off! We're gonna have walkers swarming towards the school! Ești plin de fân. Să... Hai așa. Scoate alfirerea grea și dă-i! Oh, for fuck's sake, Crane! Turn the damn alarm off or you're going to get overrun! Find the janitor's office. The switch ought to be right in there. Ce cu veni? Moare, frate. Ei, tu n-auzi să nu mai dai în ușă, să nu-i pula. Mă, ta. Sus. De ce? Bă, tu mă mănânci pe mine.
Jade, no luck with any Antizin. Looks like we'll have to talk about that other option. I still have Classroom C to search, though. The basement's pretty big. Find the key. I'll meet you down there. Știu deja unde sunt eu prin ce. Mă. Ce zici? Chiar te fără farmă? N-am putut pe el în gură. Băga Iași mamă, de câte mergi pot să fac în această mai rămân încă 5 goals. Găsim un gol de asta 5 goals. Așa să rămânem încă 7 locuri, încă 7 metal parts-uri. Creăm multe de astea ca să avem, boys, ca să avem. Că dacă nu avem, e nasolă treaba. Și când o să ajungem într-o altă parte, în Oltem, pe acolo, în Sector 0, acolo să fie mai ușor, pentru că o să avem mai mult loot și mai multe chestii. 7. Yes? Uitați-o. Give me a hand here, would you? Yeah, sure. God, Crane, you're such an oaf. Why don't you just stick your head out the door and shout, "Here we are, come get us"? Hey, sometimes there's nothing wrong with the direct approach. Holy shit. Bombă. That's plastic explosives, right? Alright, listen, you take this stuff and get back to the tower. I'll deal with these assholes. Don't be ridiculous. We'll fight them together. And risk letting them keep this much ordnance? No, just go. I got this. Meet me back at the tower. Promise me you won't let Rahim near that hive. What? Yeah, of course. I promise. I promise. Just go. Hai, bă.
Bag așa, bagă cupidul în loc de așa, military în loc de asta și cam atât. Da, guys, în școala asta e numai nebuni. Shit. Jade and I went looking for Antizin and found explosives instead. Now we need to get the hell out of here before Tahir. Ce trebuie? What the fuck? Asta e Bolton. Auzi, omule, nu mai stai. Și mai urăz domnul pe care l-am văzut. Și iar e noapte, e need to enjoy the back to the tower. Ok, boys. Hai să mergem la tower. Și să ne întâlnim cu Crane, G. you said we needed to talk about other options if we didn't find any Antizin. And we will, but right now let's deal with these explosives, okay? Okay, listen. I'll give the explosives to Saeed and you talk to Rahim. Make sure he stays away from that hive. Will do, don't worry. Don't worry? Right. Hey, you been looking for a runner? Well, we're looking for one who will say yes instead of no. Jafar can fill you in. Aici. Hey, you want to try calming down long enough to tell me what's wrong? Yeah, sure. Let's try that. Calming down will work. Yeah, calming down will solve everything. Oh. No, walking away from you will solve everything. Okay, hang on. I'm chill, bro. So, I make these flares for Rise, right? Wait, flares? Like signal flares? No, UV flares. Like flares that the Night Things can't stand because they put out this UV, which stands for ultraviolet, which is like kind of a science thing. I got it, UV flares. Continue. There is no continue. My zinc is contaminated with fluorine. It's useless. Also, I'm out of turpentine, which isn't that hard to find. Except everything's hard to find right now. So when Rice's people come for their merchandise... Oh, is he using people now? I thought he only used hired psychopathic gorillas. What do you need to make these things? Just zinc and turpentine, bro. I got the rest. Worst part is everything I need is in the train yard warehouses. But a guy like me isn't going to last 10 seconds out there. Well, I'm surprised a guy like you's lasted that long in here. Oh, that's very funny. Ha ha, very funny man. Look, maybe I'll get your supplies, but if I do, whatever you can make out of them, I take half. Half? No way. You're freaking nuts, bro. Look, you can give me half of something, or you can keep 100% of nothing. Half it is. It seems fair. Bun, hai să vedem aici, stați așa să mă îmbrac și eu mai... Doamne ajută... Ne luăm ninja outfit-ul, nu degeaba mi-am luat DLC-ul de acum. Nu vreau să răzbun. Auzi, băga mea așa. Stați așa să uităm și un skill. Power attack și la agility următorul skill acesta va fi live drop la level 8 și la level 9 full title. Până atunci o să băgăm, cred că o să luăm ăsta care putem face kick drop-ul și o să fie forță, așa că haideți să mergem să vedem dacă putem colecta. Uța, bravos. Scuzați-mi că se mișcă așa, nu știu ce are. E joc pe GeForce Now și serverele lor sunt foarte încărcate, mai ales pe Dying Light, ori este internetul meu. Asta ar putea să fie de la serverele lor, pentru că sunt foarte încărcate, că pun joacă și... Ori au fi făcut un update că le acum să fie cu internet mai de șmecheri. N-ar fi ca lumea, uitați cum urmează. 317 FPS-ul și ăsta trebuie să meargă în
3000 de FPS-uri lejer. Na, dacă el așa vrea să facă, lăsăm. Trec pe mă. Gata, plecăm, că vin zombilicii. I-am controlat pe amândoi și am plecat și cu hăță. Cred că vom mai lua... Cred că vom mai lua safe house-ul și de astea, că o să avem niște arme mai bune, nu știu... Ceva de tăiat căpățâna. Altceva nu prea știu. Hai să vedem cine spune și pe aia vom încheia acest episod, băieți, că deja filmăm de 30 de minute. Hey, have you seen that house with the red smoke pouring out of it? If Rise's people spot it, they're gonna come knocking on his door. Someone ought to warn him. Look, I've got enough trouble right now, but I'll think about it. Okay. What's up? You know Jafar, right? The one from the garage? He's looking for a good runner. For what? He wouldn't talk about it on the radio. I think it's something important. Okay. Toate așa puțin. Gata. You need something? Gata, am oprit asta. Ce avem noi pentru băiat? Hai să vedem, să vorbim cu Jade. Jade called me. She's taking the explosives to Saeed. Hai să vedem, să vorbim cu Jade. Ce vedem mai departe. What? No. Look, he's not turning, but he needs a doctor. Hai, sus Rahim. Crane, Saeed told me about the explosives you guys found. How perfect is that? Jade gave them to him. Saeed used to be on a bomb squad, so he knows about that stuff. Yeah, kid. That was a lucky find. Would have been better to turn up some antizin, though. My buddy Omar is making sure Saeed's putting good timers on those things. We have to be able to get our asses out of there before they blow. Whoa, we? There's no we in this. I mean, yeah, that nest needs to go, and now it's possible, but if it gets done, I'm doing it on my own. But it's my plan. And I will execute it perfectly, I promise. Ah, shit. There's no use arguing with you, is there? Fine. I'll contact you as soon as Saeed's finished with the charges. Raheem, do we have a deal? I guess. Do we have a deal? Yes. We have a deal. Okay, one more thing. I keep seeing this bizarre kind of infected. Is Dr. Zera out at his trailer? I'd like to talk to him about it. Nah, he's down in sick bay visiting Dr. Lena. Thanks, kid. I'll see you soon. Da, Rahim vrea să ducă el să explodeze, dar noi nu o să-l lăsăm, o să încercăm cât putem să-l oprim pe domnișorul Rahim să se ducă să explodeze. Hey, Doc, you got a minute? Oh, it's Kane. Yes. How can I help you? Hey, Crane. Remember when I told you about that weird infected I saw? You know, the one who took one look at me and hauled ass away? Yeah, well, I just saw another one, and it did the same thing. I believe I have heard your colleagues talk about those creatures. Bolters, they call them. Apparently, they favor certain areas of town over others, but only appear at night. I don't suppose you could catch one and bring me a sample of its flesh. You see, a thought occurred to me. A long shot, I realize. But if these creatures favor areas where I left my experimental bait,
Well, let's not get ahead of ourselves. Please do obtain a sample, but it has to be fresh. So you have to get it back to me quickly. Okay, and where exactly do I find these things? I'm told that quartermaster chap has been keeping track of them. Ok. Hai să mergem să vorbim cu quartermasterul și să ne spună unde găsim. Și voi deja știu o zonă de boltări, dar dacă jocul așa consideră că trebuie să facem, așa vom face. Zara asked me to bring him a sample from that bolter I saw in front of the school. He said they've been spotted in specific areas. Nu trebuie să te duci foarte departe, e fix aici aproape de tower. Dacă să luăm un safe house mai întâi, o să le iau schemana și... There's a lot to be done around the tower. What's on your mind? Mr. Crane, are you familiar with a man named Vulcan Yasif Dahl? Vulcan Dahl? Yeah, of course. He owns Vulcan Petrol Engineering. He's the richest man in Haran. That's exactly right. And Mr. Dahl has need of your service. I didn't know he was still in the city. Most of his employees were evacuated, but his 2 chief engineers are still here in the slums. They're brothers. Twins, in fact. Tolga and Fatin. They've been working on a special project. It's highly confidential, and I'm afraid I can't discuss it, but I can assure you its importance is nearly beyond measure. Well, then I won't bother trying to measure it. The brothers are brilliant engineers, but they're also somewhat idiosyncratic. This and the problems of operating in the current environment have put them behind schedule. Mr. Dahl would like you to assist them to get the project back on track. You will be well compensated, as you can imagine. Doing what? Simply do as they ask. You'll only be needed from time to time, and the task will be of short duration. Removing obstacles, you might say. They'll contact you when your assistance is required. I'll think about it. Ok. Acum stai așa. Radio signal is stronger than ever before. What can I do for you? Bun băieți, Dr. cred că Zara aici o says să you know where I should look for punem these capăt acestui episod. bolters. Super fast infected, covered in big green blisters. Oh yeah. I can point Cred you că in the vom right pune direction. capăt acestui episod, boys. Eu am fost Nicolas. Pe data viitoare ne auzim când voi posta acest episod. Aștept pe secțiunea de comentarii să-mi spuneți dacă vreți să mai continuăm sau dacă nu. Ne auzim data viitoare. Ciao, les de infinit.